kieltänyt mahtin. Spittaatte. Se tata aceasta la corcodu și lăudat. Partea a doua. Sau numărul 2. Cred că va fi ultima recoltă. Ne-am trezit rău vegani fără voia noastră. Că vorbesc și de cum a tras de la. Eu culeg de pe scară, ea de jos culege mai sus decât mine. Mai sus atunci, dacă ești acolo unde. Așa. Mă bag unde n-ajunge. Să nu pierdem de două ori. Și înălțime. Ia uite ce e aici. Bineînțeles că facem țuică. Țelele de lungi de vară, când bate Alizeu aici la Eforie. De iarnă, pardon. Că zicea de la că zici țuică fiartă, tot aia e. În decembrie, așa bine, ea începe din noiembrie antrenamentul. Nu vin fiart. Nu știu, dar țin camera în gură, unde dracu să țin? Ca să filmez ca lumea. Astea verzi, oarecum paradoxal, sunt mai bune la gust decât alea roșii. Alea sunt mai aspectoase, dar astea nu știu. Ce-or avea în ele, ce-or, nu știu. Au ele un talent, așa. Că știți și voi doar, na. Când n-arată bine, trebuie să aibă un talent. Fetele mă înțelege perfect. Și locul, că nu umplem de aici, dar nu umplem de aproape, umplem. 90% face plină de aici. Așa. Aia, ok, ok. Facem. Yeah.
ceva aici de dincolo ca să o punem cu vârf. Ca până la anul, gata, ne luăm la revedere. Și de la Corcoduș lăudat numărul 2. Dar bineînțeles că se află într-o zonă foarte circulată, dar totuși ignorată lume. Ignorat de lume. Și de femei. Băi, uite aici. Ce să mai găsim? Că e găsit de data, numai că nu pot să ajung la ea ca lumea. Trage și tu de creangă și mă ajuți. Aia arată cât am putut acolo. Credeți-mă că o să-l umplem. Încheie aici, că avem puțin de escaladat. Pam, pam.